Da, și clipii care vezi prima dată, rușine să le fie. Hai, e comunicație. Da, ia. Nu e vrei? Nu, dai ca. Toate rețelele. Cafea meu, da? Nu, eu nu vă. Hai, așa, să umblă de la unul la altul. Ce faci? Da, hai să pregătim hăinuțele. Vreau să leacă de pământ sau ce? Cu scaunul. Noi stăm în picioare și Hai să ne botezăm. Hai, iubita. Hai, iubita de mama. Cine iubita de mama? Hai să ne botezăm, iubita. Uite, da, ne strâmbăm, avem personalitate. Iubita de mama. Și lui tata? Da. Iubita de mami și lui tati. Da. Eu zâmbesc. Opa, așa. Să mama, bravo! Bravo! Nu te pune banii de Dacă nu aleți aici. Gata. Uite strâmbarea. Uite strâmbarea. Da, uite ce bine te-am îmbrăcat aici. Bine, asta trebuie desfăcut. De ce ai prins-o? Miras. Da, mama, ce te strângi un pic așa? Bine, bine. Hai să In our wild eyes, shadows burning fire. The world spins on, feeling like an endless fight, just a worn-out song. The world's spinning on, even in the darkest night, still you're the dawn. Cu gesturi simple, așa se deschide calea către Împărăția lui Dumnezeu pentru fiecare creștin. Din apă și din Duh se botează. Se naște pentru Împărăția lui Dumnezeu. Copilul când vine este binecuvântarea lui Dumnezeu, dragi.
Vezi, când afară este cald peste tot orașul. Dacă plouă, plouă peste tot orașul. Când se naște un copil, binecuvântarea Lui Dumnezeu în casa voastră. Sus dare, vitole de oameni împărate, vino și acum prin pogorârea Sfântului Tău Duh, sfințește apa aceasta. Se botează Rava Lui Sara Ioan. În numele Tatălui Amin, și al Fiului Amin, și al Sfântului Duh Amin, acum și pururea și în vecii vecilor. Copilul se naște din dragostea voastră și din binecuvântarea Lui Dumnezeu, întotdeauna. Ia voastră, nașul, Bogdan care nu leșine. A fi naș este un lucru deosebit, cu condiția să-ți dorești să fii naș, să înțelegi lucrul acesta. A sta cu onoarea mână înaintea lui Hristos înseamnă că tu devii garantul înaintea lui Hristos că acest prunc va fi un bun creștin. Devii părinte duhovnicesc. Părinte este cel care iubește, cel care se roagă, cel care sfătuiește. Mare lucru este înaintea lui Hristos dacă tu să-ți îndeplinești datoria ta de părinte duhovnicesc, de naș. Pentru aceasta ai venit aici. La voi primul copil, nu? Da. La următorul o să fie și mai simplu. La treia o să înceapă să vă placă chestia asta. Credeți-mă ce vă spun. Așa că, felicitări, dragi. Mulțumim. Hai să-L împărtășim, Mocan, să-L împărtășim pe Acesta este rânsul și curată cu tău. Și acesta este rânsul Sfântului și mă rog să-i miluiești să-și umea pe toată greșeala cea de voi și fără voi. Ce să își cuvântul cu faptul meu cuștiință și mă învrednicește fără de o sândă, să mă împărtășesc cu prea curatele tale taine, iertarea păcatelor și pe viața de veci. Amin. Fill my heart with song and let me sing.